tot în față, 10-13 în pasare. Față face stânga. Hai mă, cați și pula ta, dă. 10-76 spre arena, ia tot în față, 10-76 spre zona Marilor. La Vespăcii. 801 plus 1, 1076, deja bancomat. Eu zic să lăsăm asta să mergem la bancomat. ...812, 1, 2, 3 mașini de culoare galbenă în zona bancomatului. 812, bancomatul este liber, nu este niciun 10.95 la el. Ridicată mașina. Avem nevoie de 1078 urgent. 707 plus 2, suntem sus pe pod. Bancomat în vizor. 812, nu stați lângă bancomat. Sus pe pod. XF de culoare neagră a început să treacă, l-a picat pe colegul. O Tempesta picată, am picat pe Tempesta. XF de culoare neagră, aveți grijă, să știți, e... Da. Gata, nu mai e nimeni la bancomat, bomba nu mai e pe bancomat, s-a îndepărtat prea mult. Da, să știți că e un XF de culoare neagră și avem un suspect picat și... 10-4, stați cu suspectul, vă rog. XF-ul să știți că e la magazinul din grup, magazinul de alimentație. De alimentație? Foarte lung. De față și o să am nevoie să mă ții colegul de lângă mine. L-a picat, l-a picat. Gata! Felicitări. 812 și un Nero de culoare galbenă. Este Ico 0 pe ea. 10-4 a tras după mine acum. În spate la magazinul de Aveți în haine. spate, la magazin de haine. Unde? Magazinul de haine, în spate la magazinul de haine, te rog. Poate la magazin nu e nimic. Pe acolo s-a dus, l-am văzut. Nero? Da, e. 812, aveți grijă să Da, se și pe Nero, pica magazin. Nero. Felicitări. S-a întors și Emerusul de culoare galbenă. Ascultați-mă un pic, ne îndreptăm prea mult în două. Haideți la suspect și mergeți la bancomat cu ei toți. 10-4. Emerusul unde e? 812, s-a dus înspre magazinul general. După el care bană, Georgescu. Veți face dreapta la service. Vrea să intre în service. Nu las. N-are voie să intre în service. Stai tu la o intrare, Georgescu, și stau eu la alta. Vino la mine. Sunt. 812, s-a alăturat și un corvet de culoare galbenă. Am picat pe băiat. Nu a tras, dar s-a alăturat în zona jafului și... Crezut că e gen înăuntru, mă. Nu, era pe stradă. Ți-l și aduceți la bancomat. Vezi că mai vine o Supra albastră. Din ce parte vine? Mai bațu, service. Vin mai multe mașini către service. Veniți și arătați-ne aici la... Colegul meu și gândeam să știți care cap. Vezi că a intrat în un magazin, Matei. Da, n-are nimic. 812, vedeți dacă are 10-16 activ. Ăsta, veniți unul la Nero aici să-l luați, să vă dau bec. Veniți unul aici la Nero să-l luați. Am suspect eu acum. Vedeți că vine iară Tempesta aia, galbenă. BK și din ce O mașină direcție? care e la... Dinspre Bancomat, să vină Vanilla, aici. 10-3, a plecat spre cafenea. de pe Nero. Dur în față la magazinul general. Bine, las tot suspectul și nu ține în față la magazin, la pe KO2. 812, este în afara zonei jafului. N-are nimic. Păi mai bine îi punem lângă bancomat. Nu, că e medicul deja e acolo, de-aia vă zic. Medicul O deja să e te acolo. păstrezi și o să am nevoie de doctor ca să mă țineți la jaf, în caz dacă vine altfel.
812 picat și... Magazin Vino de la hack. magazin cu el. Puu! 812 și picat și Emerusul. Echipaj. Bravo, Deci bravo. este Haideți la magazin că suntem cu medic. Wow! și eu un coleg să mă ia și pe mine. La următorul pecat. Da, da, voi pica. L-am rașchetat. Nu, pe ăsta a fost de la Jaf. Nu mai tare țin orice. 812, 10-3, a fost de la Jaf el. El a fost de la Jaf. Nu, domnul nu-i de la Jav. Nu mai vorbiți atâta pe stație, ok, am înțeles. Luați-l și mergeți cu el a fost la magazin. Alimentat din grup. No, de la Jaf, când el a tras după mine de la Jaf. Moare și morții tăi de prost. Necesită și eu echipaj de transport. Băi, da, Urci mașină. Stai. Adevăr de GoPro că n-ai fost la bancomat? Eu am fost prima oară, am trecut tot așa pe acolo. Păi nu, dacă ai fost cu ei. Cu ce mai fi, Hai, cu ce colegul. mașină ai fost tu tot cu? Eu am fost cu Nemerus. Meros? Înseamnă că el a fost picat greșit și el este de la bancomat, că pe Meros ăsta l-am picat eu acum Da. pe el. Nu știu, Da, da, probabil. are armă. Ghinion, dar n-ai șansă, ai trecut pe zona bancomatului, ai fost picat, dacă n-ai o dovadă GoPro, oricum ai încălcat legea cât timp ai arma asupra ta. Păi da, știu. Asta este. Ghinion, nu dă nici șansă. Mă duc cu cei doi la... Da, da? Așa și lui domnul acesta. Dă-te intele. Îi fac eu un test, colegul. Îl păghetinez sau îi fac un test GSR? El a fost, am dovadă GoPro cum am fost aici la bancomat cu Emerusul de culoare cameleon, cu galben. De 2 ore a trecut, am tras după el, a fugit, s-a întors înapoi, l-am bombat. Atunci o să-l păghetinez să vedem ce face. Dar pune arma pe el, că nu cred că are către șef. Da, cred că are cap. Am eu o presimțire. Se poate. Da, eram sigur. Luați-i și ea și duceți. Nu, nu. Da, du-te la service aici, la Beni. La service la Beni, în față.